Municipiului Turda. Domnului Mircea Ilie, viceprimarul Municipiului Turda. O surpriză, vă mulțumesc foarte mult. În primul rând vreau să mulțumesc tuturor musafirilor care în condiții grele de iarnă au avut dorința și voința să participe la turneul de fotbal Adrian Șomlea. Felicitări, aplauze pentru toți musafirii noștri. Mulțumesc și vreau să felicit pe organizatori pentru că au făcut aici un lucru de excepție de înaltă clasă. Mulțumesc oficialităților care au participat și vreau să felicit pe acești copii minunați care au făcut jocuri deosebit de frumoase. Sunt adevărate speranțe, viitoare speranțe ale fotbalului românesc. Eu îi felicit pe toți cei care au jucat și, în mod special, pe cei care au câștigat. Mult succes în continuare! De asemenea, se acordă diplomă de recunoștință pentru sprijinirea fotbalului juvenil turdean, fostului arbitru internațional, actualmente președintele Asociației Județene de Fotbal Cluj, domnului Patriciu Abrudan. Vreau și eu să mulțumesc în primul rând organizatorilor și totodată acestor minunați copii care sigur vor fi viitorul fotbalului românesc. Și nu numai, pentru că avem echipe și din alte țări, probabil că viitorul fotbalului internațional. Am văzut niște copii minunați și sigur că părinții care sunt dincolo în tribune vor susține în continuare până vor fi fotbaliști adevărați. Felicitări organizatorilor și acestui inimos om care este domnul Adrian Șomlea și să nu uităm cui a fost dedicată această nouă ediție, fostul nostru fotbalist internațional Mihai Neșu. Felicitări și succes în continuare! O altă diplomă de recunoștință pentru sprijinirea fotbalului juvenil turdean este acordată unui om care a jucat în iarbă, care a antrenat și antrenează în continuare, domnul Alpar Mesaroș. Și eu mulțumesc mult pentru invitație și felicitări copii. De aici am început și noi, cei care am ajuns departe și tot așa înainte. Felicitări și mult succes! Chiar dacă nu este aici, dar a fost trup și suflet alături de cea de-a noua ediție a Cupei Adrian Șomlea. S-a implicat, spun eu, din toate punctele de vedere și merită să-l aplaudați. Primește o diplomă de recunoștință pentru sprijinirea fotbalului juvenil turdean, domnul Pavel Totăzan. Domnul Gicu Totăzan, președintele clubului, a primit și Ivan Mâna domnului Pavel Totăzan. Și o altă diplomă de recunoștință pentru sprijinirea fotbalului juvenil turdean merge la un alt turdean, cel care a plecat de jos, de aici, de la Rieșul Turda, acolo unde a învățat tainele fotbalului, a ajuns să joace pentru România în echipa națională, nimeni altul decât Anton Doboș. Bună seara! Vreau să le mulțumesc organizatorilor pentru acest festival și vreau să le mulțumesc celor care au participat, profesorilor, celor care sunteți prezenți și să o țineți tot așa. Vă mulțumesc! Mulțumim, Toni! Iar acum trecem la festivitatea de premiere pentru cel mai tehnic jucător la grupa 2004.
Premieră o va face domnul Adrian Șomlea, președintele de onoare a clubului sportiv Sportline. Cel mai tehnic jucător la grupa 2004 vine de la Kinder Târgu Mureș, Alexandru Șuteu. Golgheterul grupei 2004, cel care a marcat cele mai multe goluri, de la Polo St. George de Mureș, Omar El Sawai. Felicitări! Iar cel mai bun portar de la CFR Cluj-Napoca, Samuel Jamal Vele. Iar acum trecem la grupa 2002, premiere care va fi făcută de domnul Patrițiu Aprudan, președintele Asociației Județene de Fotbal Cluj. Cel mai tehnic jucător este Ionel Vasilache de la Tâmpa Brașov. Golgheterul grupei 2002, Marcel Bonuș de la Fotbal Club Becheș-Ciobo. Iar cel mai bun portar a fost desemnat Tudor Ciorca de la Universitatea Cluj. Urmează festivitatea de premiere pentru acordarea locurilor 1, 2 și 3 la grupa 2004, premiere care va fi făcută de fostul internațional Anton Doboș. Locul 3 la grupa 2004, CFR Cluj-Napoca. Pe locul al doilea s-a clasat Apollo St. George de Mureș. Locul întâi și câștigătoarea grupei 2004 la cea de-a noua ediție a turneului de fotbal Adrian Șomlea, Kinder Târgu Mureș. În continuare urmează festivitatea de premiere pentru grupa de vârstă 2002, premiere care va fi făcută de domnul Mircea Irimie, viceprimarul municipiului Turda. Locul al treilea, micuții fotbaliști de la Universitatea Cluj. Pe locul 2 s-au clasat tinerii jucători de la Tâmpa Brașov. Locul 1 și câștigătoarea grupei de vârstă 2002, fotbaliștii din țara vecină de la clubul Becheș-Ciobo. Iar acum, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, avem o surpriză. Copiii de la Sportline au oferit flori. Trebuie să-i aplaudăm că au fost și sunt în continuare extraordinar. Trebuie să vă mulțumim în numele organizatorilor, mulțumim celor care s-au ocupat îndeaproape de cea de-a noua ediție a acestui
acestui turneu de fotbal dotat cu Cupa Adrian Șovnea. Mulțumim lui Adrian, președintelui, vicepreședintelui, tuturor celor care ați fost prezenți aici timp de 2 zile în sala de sport Gheorghe Parețe din Turda și în sala de sport din Comuna Mihai Viteazul. Succes în continuare la competițiile la care veți participa și de ce nu să ne întâlnim la cea de-a 10-a ediție de anul viitor aici la Turda. Iar acum, copii, vă invităm la o poză de grup. Toată lumea este invitată aici în mijloc la o poză de grup.